Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft Hardcore. De data asta mă vedeți diferit. Unde sunt oare? Ce caut eu pe aici? Am mutat, am notat off camera, m-am făcut full iron, am lăsat tot acolo că nu mi-a trebuit, au fost numai căcaturi. Și în sfârșit, uitați ce am. Să dau șoceancurile un pic mai mari. Și vreau să vă arăt ce am aici. Oi, mă, oi frate, mă, oi. Și am un FPS. Vai, mamă. Aici ne mutăm, ne-am găsit locul perfect. Să un pic să mai randez așa. Să nu fie lag. Bun. Băi băieți, avem oi. Avem de toate, avem găini. Am lag, avem de toate. Fix ce ne trebuie. Bă, de ce tot am lag în pana mea? Video settings, dau ceancurile mele pe 8 așa. Nu cred că nu mai trebuie să am. Trebuie să mă mai duc să mai rândez harta. Și cine o să-și facă un pat? Da, eu. Bun. Ai, cât eu ies. Da, și ceva, putem tăia. După aia le putem omorâ. O luau și noi râna. Fac pat necruia că-mi pică două. Nu, mă, unul de-astea. Fac pat gri. De-asta. Da, fac pat de-asta, ni. Bă, tu nu înțeleg de ce am lag. Ah. Ok, și faci. Mergi XP-ul de vaca asta mică. Bă, nu dat piele, n-aș mai. Ok, cred că aici o să fac casa lângă mare. Totuși aici au venit. Dar nu știu unde mi-a lăsat barca. Dar totuși lagam. Oh, vai. Și astăzi nu o să facem nimic interesant. Cum ar fi o casă, o să mergem la minat. Și dacă vreți să știți, da, încă tot dă black screen. Și de ce mi e foarte frică este să nu mor. Și dacă mă întrebați de ce s-a întâmplat cu el, l-am aruncat în apă, din greșeală. Că făceam scheme așa, apăsam tot, uitați așa, și din greșeală am apăsat pe Q. Și să vezi, l-am aruncat în apă. Și eu fac cu căcat de ăla și de los în jos. Și așa frumos, eu am rămas fără scut. Dar nu e nicio problemă, sunt full iron. Să nu pic. Dacă pic e rușine. Păi ce ziceam să nu pic. Măcar acum nu fac baiuri cu mâncare. Și după cum vedeți mie, nu mai îmi trebuie torse să văd. Am făcut ceva în setări și se vede foarte bine. Mi-ar fi frică să minez în jos, dar chiar vreau să găsesc și diamante în episodul ăsta, pentru că am 0 diamante. Ce am nu mai este lag, după cum se vede mine, nu știu de ce nu-i lag. Și să nu primim nici black screen când suntem jos. Deci vă fac, uitați, să fac așa. Cine știe ce se poate afla sub mine? Bun. Hai să minez mai jos. Stratul 12. Hai că merg mai jos și mergem așa. Hai să găsim și noi ceva diamante. Mamă, ce creepy sună și ei de la black screen.
În fine, episodul ăsta o să fie unul lung, pentru că vreau să găsesc diamante, foarte multe. Vai, cum când de iluminații, dacă merg cu de-asta, da, n-am la mie, la mine. Este oare sau nu? Cine știe când e bun? Bă, da, mai repede, nu pe mine, că o să avem enchanturi cu de toate, cu nebuneli. Ok, nu e nimic aici. Da, mai încolo, că acum nu se poate. E cam imposibil. Și după ce să mă fac full diamond, o să mergem în end. Adică mai trebuie să facem și portalul. Îmi trebuie un pickaxe de diamant, care îmi trebuie foarte neapărat pickaxe-ul de diamant, nu găsesc niciun diamant. Deci o să găsesc primele diamante, o să putem să... O să facem portalul Nether, să găsim fortăreața, batem blaze-ul pentru blazer-ul de aia, să facem blaze powder, cum să numi. Și după aia frumos trebuie să omorâm numai Enderman. Omorâm frumos Enderman și o să mergem în end după aia. După aia o să facem ce vreți voi pe seria asta și nu o să mă întere, batem pe ăla de apă, nici nu știu pe unde am venit, dar am venit. Îs departe rău de la de apă, să știți. Dacă nu o să-l găsesc, nu o să fie nicio problemă. Și așa, sunt lângă un ocean infinit, numai că acum nu spun insulă. Sunt pe de la mai mare. N-am lemn, mă, n-am lemn. Și de beață n-am lemn. Ok, bun, peșteră încoace. Stați. Peci. Da. Apă, sau de apă. Și zombie aici. Nu trebuie să fie diamante atunci. Da, mă. Mamă, și se dă la mare, nebunia aia mare. Găleată, găleată, găleată. N-am. Nu am găleată, ești nebun. Diamant! Îmi dă-te black screen. Nu știu unde sunt. A, uite-ți bine. Bă, îmi dă-te black screen când văd și o diamante pentru prima oară pe lumea asta. Bă, diamant. Mai! Dă-la! Cu lemn, e Mineshaft, dă-la! Bine-s, boy! Bine-s, boss. Auzi, boys. Hai să mergem să... Dacă am un pic cumva în lavă. Serios? Mă duc să mai explorez ăsta, craterul ăsta e bun. Și după care mergem în Mineshaft să vedem ce va fi acolo. Nu mă urci încolo. Și nici încolo. Aici da. Black screen. Bă, frate, nu știu cum să rezolv. Bă, dacă știți cum să rezolv Black screen, nu pe Minecraft. Deci pe Minecraft, că din OBS nu e. Că am filmat și CF. Și n-am făcut deloc Black screen. Deci vă rog, cei care știți cum se rezolvă, scrieți în comentarii neapărat.
Bă, n-ai mă cum bă cu jocul ăsta, mă. De Black o dată, nu mai. Bine că făcut eu luai toate pixelele acasă. De la casa mea veche, pe care a făcut, deci o făcut pentru nimic, deci o făcut cu fermă pentru asta acolo câteva zeci de mii de episoade. Și ce să vezi, eu ca deștept o plec. Ce să facem? Bun. Aproape un sac de aer. Bine. Să nu mor, orice, dar să nu mor. Cam un singur diamant. Un singur diamant e tot ce-mi trebuie. Ia încoa. E locul. Aici. Miros diamantele. Ia să vedem. O, da. Da, dacă nu să aici diamante, nu știu unde ies. Mă, de la crater. Mă. Să nu sară la cap că plâng. Ce strat? 13. Trebuie să fie diamante. Bă, nu-s diamante, ești nebun? Cum vine asta? Ai de chestii de aia de la Minecraft cu ciuperca aici. Bă, dacă eu nici nu mă chinuiesc pe mâncare. A, uita! Un trand ăsta. Hai mă băi dacă te ține. Te țină, bravo. A, uite și pe frate tău. Bă, n-ai mă cum. Trebuie diamante, mă trebuie diamante. Că un diamant nu e deloc. Trebuie mai multe. Bă, vedeți? Bă, vedeți acolo ce-i? Doi fucking Enderman încolo. Mă să se explorez Minecraft-ul, dar nu știu. Dacă chiar aș vrea să se explorez în episodul ăsta. Deci cum am promis. 15 like-uri la un episod, postez altul. Ah! De asta nu e bine fără scut. Așa e pe bate. Dar am fără mâncare. Deci nu fac. O fac cu scheme. Aoleu, haideți. Că-i trage aici apa. Sau cu toporul. Ah, nice, perfect, boss. Haideți. Așa se face, mă, tactică. Un prost nu știe să fac asta. Niciun diamant. Bă, măcar înapoi, că văzui creeper. Să duc aici, numai, că cine știe. Ce poate să face... Deși pe creeperul ăsta. Mare lucru, e un creeper, ha? E foarte mare. Băi, de unde vine? Eu veni face, nu? Da, cred că aici încă avem. Și nu merge cam nicăieri. Nu știu. Ne întoarcem atunci. Ok, nice. Nu o cred! Ma! Mor. Nu. N-am ceva carne de zombie. De unde am eu astea? De la vacile alea. Zici că nu-i bine să mor vaci. Mă. Aici m-au salvat vacile alea, mă, care v-aș dura. Bă, cum m-au salvat aici? Băi, mâncați așa. Norocul-i pe mine, mă.
Da, cum să nu? Aici nu am băbui creeper. Strat. Aici nu mai sară diamante. Aș mânca cărbuni dacă aș putea. Băi, și de aici ce fac? Că nu știu unde să merg. Mă ajunge tot pe aici, să mă întorc acolo, cred. Că eu nu mai știu drumurile. Cum fac eu drumurile? Uite, da, pe aici știu, că de aici am venit. Adică pe aici m-am dus. După care ai ajuns aici. Și de aici cum fac, ui? Tot încoa. Așa, ni. Așa. Așa, tot încoa. Că uitați așa. Și aici unde am zis eu că miros de diamante, ca mecher. Da. Aici. Și aici tot în Minecraft-ul. Bun. Ok, aici era superca. Aici cred că am fost. Da, aici nu băie creeper-ul. Strat. Nu de diamante. În fine, văzut și o secret acolo, da. Lasă, nu mă bat eu. Tot pe aici am mai fost. O să fac o șmecherie. Așa. Și mă duc tot încolo. Da, pe aici veni. Bă, da, greu mă coordonez, mă, pe aici. Bă, da. Nu mi-ai văzut un Enderman. Că se teleportă. Bă, bună cu carnea asta, cât m-a ajutat. Cât m-a ajutat, măcar să mi-a crescut așa pe eu. Și alți diamante nu mai găsesc, nu? Nu. Bun, haide să mergem în Minecraft. Care se pare că am cam terminat cu totul. Bun. Ok, hai să punem așa blocurile. Sunt în Minecraft. Ok. Bine, băieții, vă salut. Acum continuarea va fi episodul viitor. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like, de subscribe și dați un share dacă vreți. Pa, pa!